Ai sunt jos. Ai sunt jos. Ia mai fac, dai, Iuri. Ia, bate, cum faci de mult? Trebuie să faci. Hai să-mi faci o cafea, fă, unde-i cafeaua aia care există? Pentru Laurențiu să bău cafea. La Nageta. La inima ta. Pentru cei care unui live, nu e. da, mă rog, o să fie un total. Ia intră pe acolo. Bă, dacă fii de acolo. Dar ia cum să dau cu aici? La ea. Da, la De mine. ce să intru? Bă, să nu mă pui pe Facebook, că e greu. Păi nu, este... Asta sunt. E, ce asta a făcut cu tine? Bă, da, făcut mă, că mă găsesc pe fiic. Iulie, fiadă! Hai ce face Laurențiu! Și-o băgat pe ăsta, deci arată că plângi. Ce? Poți să plângi? Că deci aproape așa de ea. Eu sunt like-ul. Merge, Iulie, că ți-a făcut Laurențiu ceva să plângi. Na. Uite, dau camera. Se uită Andreea. E like-ul. E la TikTok. TikTok. Ia, ha? Bravo, bravo, serve.